Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Cât de des faceți duș, colegi? Des. În fiecare zi, cum cât de des. Serios? Da, zi? Zilnic, de câte ori e nevoie. Zi, Luca. Ce des? Ce înseamnă des? Zilnic. Și de două ori pe zi dacă fac eliptică. Asta înseamnă mai rar. Faci eliptic, mai faci? Fac de minimum 3 ori pe săptămână, dar încerc de 5. Eu da, nu o cred. Șoptești așa, da, și eu sincer, zic că... Sincer să vă spun, eu, noi nu credem, Luca. Oana, dă-ne mesaj. Da. Deci zav cu mine și... Numai că... departe de aseară am făcut. Da. Adi nu vrea să comenteze, dar îl simt și pe el cam sceptic. Da. Eu vreau să intri live pe Facebook de fiecare dată când face eliptică. De ce? Ca să demonstrezi. Nu am nimic de demonstrat nimănui, tati. Asta e a mea cu mine. Uh-huh. Eliptica asta. E Golgota mea. Bine, mă, Luca, ok, dacă zici tu. Cheia succesului e un serial bun. Uh-huh. Am în așteptare vreo 4. Deci am asigurat deci nu cel puțin deci jumătate. Deci încă nu s-au făcut serialele alea care se țină chiar așa. Da. Deci se lucrează. Face eliptică, da. Bun, am înțeles. Asta e. Discutam de duș pentru că mă întrebam și cât de rar m-am putea face duș. Da. Traveiul 41, cred că se face un experiment științific în sensul ăsta. De ce zic? Pentru că un doctor american, convertit în jurnalist și influencer și scriitor, a scris o carte foarte populară, de altfel, în care susține că nu este nevoie să ne spălăm ca să nu mirosim. Hai, mă, pleacă de aici. Da. Deci eu spune că dușul este mult supraevaluat. Asta ar vrea spune și Nicu Șordan. Da. E adevărat, el spune că la început exact asta se va întâmpla, adică dacă nu ne spălăm, mirosim. Ce să vezi? Cine ar fi crezut? Dar că după un timp lucrurile se vor regla. În ce sens? Stai, adică dacă nu-ți mai reproșează nimeni că puți, pentru că nu mai e nimeni în preajma ta, presupun. Adică ar trebui să apelăm toți la situația asta, adică să nu facem duș ca să ne obișnuim și să nu... Da, cât de singuri putem trăi totuși? Adică nu te speli tu, hai să zicem. Putem să facem... Dacă tu nu mai faci duș, te punem în camera cealaltă și dai butoane de acolo, de după geam. Știi? Avem ciclop. James Hamblin îl cheamă. Și și-a publicat această lucrare, controversată de altfel, îi spune Clean, The New Science of Skin, adică curat, noua știință a pielii. Și-a publicat cartea în 2020. La lansare, el a declarat într-un interviu că nu mai făcuse duș de 5 ani. Oh. Interviu prin Zoom, presupun. Și el are o teorie întreagă. El spune așa că pielea are un microbiom, ca intestinele. Așa. Eu n-am prea, adică, ce să spun, mie mi se pare că e diferit. La mine nu cred că este microbiom ca în intestin, dar în fine. Anumite colonii de microorganisme care trăiesc în echilibru în mod natural și că dușul și săpunul distrug acest echilibru. De echilibru n-ar de nou. Citez. Mirosul corpurilor este produsul bacteriilor care trăiesc pe pielea noastră și se hrănesc cu secrețiile uleioase ale glandelor sudoripare și sebacee de la baza foliculilor de păr. Mhm. Uh-huh. El a explicat că dușul șterge aceste ecosisteme. Și când ele sunt dezechilibrate, avem tendința de a produce tipurile de microbi care miros urât. Deci, înțelegi, sunt microbi frumos mirositori și microbi urât mirositori. Da, microbii frumos, nu ne-am întâlnit niciodată. Da. Bacteriile pe care le distrugem noi, da, nu ar puți ele, zice dânsul. Da. Dar noi, distrugându-le, lăsăm cale liberă microbilor care puturoși. Put. Aha. Asta este. Am înțeles. Dar eu credeam că săpunul vizează exact bacteriile rele. Toate bacteriile. Le-a... Păi și dacă le distrugi pe toate, de ce alea care pot au avantaje în fața celor? Alea microbi, a zis celălalt. De ce microbii aia nu... Adică de ce au ei avantaj în competiția cu microbii buni? Microbul și bacteria sunt lucruri diferite, Vlad. Așa. Tu distrugi bacteriile. Dar ce e microbul în raport cu bacteria? N-aș putea să-ți spun. Dar sigur sunt noțiuni diferite. Și lăsând... Deci tu ce practic ștergi bariera de bacterii, spălându-te. Da. Și le faci loc microbilor puturoși, cum zice domnul doctor. Bă, ne-a zis domnul doctor. Nu mă contrazice. Adi, te rog frumos, cât mai durează subiectul ăsta... în care ne învârtim în cerc aici, te rog, documentează și tu diferența între microb și bacterie, să ne lămurim, că asta e o chestie. Uite ce mai zice domnul doctor. După un timp, dacă nu te speli, da, ecosistemul tău ajunge la o stare de echilibru și nu mai miroși urât. Că nu mai vin microbii. A, da, ei săraci microbii până și ei sunt. Aoleu. Adică, zice, nu miroși apă de trandafiri sau a Axe body spray, dar nici nu miroși a transpirație. Pur și simplu miroși ca o persoană.
Pe mine aici, când s-a dus în zona asta cu ex body spray, da, m-a pus pe gânduri. Mai există? Doctor, nu știu. Era foarte popular prin anii 90. Da, cu Inteza și Maliția. Exact. Bine că n-a zis tot asta. Ce aveți, mă, cu Maliția? Că eu mă dădeam cu Maliția. Și Impulse? Impulse era doar pentru doamne. Da, pentru doamne erau fete. Ba nu, era și pentru băieți. Impulse? Nu cred, cred că ți-au zis, e greșit. Da. Nu e adevărat. Da. Deci fița, nu. Te-ați vezi că la capac albastru de băieți. În anii 90 foloseam Maliția de la verde. Lasă Maliția, zic cu Impulse. Plăcea, nu, stai așa, că îmi plăcea mie foarte mult. Până mi-a zis un coleg, în drum, ne lua mașina dimineața așa și ne ducea la radio. Știi? Și mi-a explicat la un dat pe drum de ce nu e bine să mă dau cu Maliția și că sunt singur în București care mă dau cu Maliția. De ce? De ce? Așa mi-a explicat. Păi zi de ce acum? Că ți-ai explicat. În sensul că nu se, în sensul că nu se mai dă nimeni cu Maliția. Nu mă răzești. A, era depășit. Nu mă, da, era depășit. Am înțeles. Și atunci am făcut upgrade și m-am dat cu... Impuls. Intesa. Așa. A, te-ai dat cu Impuls. Nu, cu Intesa. Nu, cu Intesa. Erau niște floricele frumoase pe Impuls, îți plăcea. Da. Dar n-am stat mult nici acolo. Dar crezi că soldații lui Ștefan cel Mare se zădeau cu... Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.